Salut, suntem Blue Nipple Boy pentru voi aici, la Urban Studio Live. Și vom cânta piesa... In a Hut. You belong to me, I belong to you. Fire from my heart, burning just for you. Povestea a început prin primăvara anului 2010. M-am întâlnit cu Cătălin la o sală de repetiție unde repeta el cu trupa lui. Am venit acolo, am cântat, am venit cu chef de cântat, am cântat acolo. Nu ne-am înțeles prea bine din prima. N-a fost dragoste la prima vedere. Nu prea a fost dragoste la prima vedere, a fost la a doua vedere. Asta durează mai mult. Și am început să... Am început să facem treabă de atunci, am schimbat 10 membri în total, 11, cam așa, și până am ajuns eu la al câtelea sunt. Această formulă. Eu cred că sunt al 11-lea. Cu, da. Inahat, un membru, un fost membru al trupei Blue Nipple Boy, ne-a dat ideea și tu chiar ai insistat. De fapt, n-a dat ideea chiar de In A Hut. A dat ideea de cover-ul din genul ăsta de muzică. Știi? Da, da, da. Muzică... Eu am refuzat prima oară categoric și după aceea am început să... A trebuit să-l conving eu până la urmă, că de fapt așa se întâmplă. M-a convins Cătălin și am făcut-o până la urmă.
În momentul de față lucrăm la compoziții noi, care urmează să apară pe următorul album al nostru, să sperăm prin primăvara anului viitor. Am lansat de curând videoclipul de debut la piesa Bird Comes Naked. Avem concerte. Suntem de 3 săptămâni pe primul loc în topul Radio Guerilla. Da? Din nou? Și cam atât. Avem activitate. Suntem activi. Da, și sperăm să ne adune Bunul Dumnezeu. Să fim împreună cu toate forțele. No, nu și să mergem înainte așa pe vibe-ul ăsta, pentru că cred că lipsea sau lipsește ceva, nu știu, în toată marea asta muzicală la noi. Lipsește ceva pe care cumva noi vrem să ne asumăm și să încercăm să aducem acel ceva. Acel ceva. E vorba de mai mult de ceva spiritual, de starea de spirit, asta e. Atitudine și ceea ce transmite muzica, despre asta e vorba. Nu suntem foarte talentați, cum sunt alții, dar... Nici vorba. Dar ideea e de cum te simți când cânti. Da, exact. Ideea este de cum te simți. Nu știi de ce ne-au apucat de muzică. Nu știu, m-am trecut odată.